Bine ați venit la primul meu episod. Astăzi ne vom juca Roblox. Pe Roblox ne vom juca de Drills al pahar. Cred că unii dintre voi îl știu. Cred că îl știți. În fine, să nu mai vorbim atât, să trecem la treabă. Și suntem pe The Drills. O să facem aici un party. Nu trebuie să pus pe chestiile astea. De unul, că dacă mai punem și alții, cu siguranță o să plece cu tren fără noi. Noi o să rămânem pe șine și o să ne mănânce zombie. În fine, să trecem la treabă. Am și ajuns. Ja. Mergem la trending post ca să vindem și noi golbarul. Mai bine. 50 de bani. 70 de bani. Și sincer, vreau să vă dau un pont, dacă vreți să vă jucați și voi de Drills. Adică 2 ponturi. Luați astea, mai bine cu ele și niciodată, dacă vedeți aici pe chestiile astea, Mystery Box nu luați, că am luat și o dată și erau 3 table amărâte. În fine, o să iau un pic căulul ăsta de aici. Să-l pun aici. Bun. Și o să-mi iau de tot banii căul, că n-avem altceva. Chiar dacă aș lua... Ne. O să luăm de toți banii căul, că mi s-a mai întâmplat deodată și am rămas pe șine. Am dat căul. Băgăm în punga cea magică pe The Drills. Mai luăm și aici de la ziare niște combustibil. Și ne urcăm în tren. Astea. Bun, astea o să le pun cam așa. Ca să fie și... să avem și noi apărare, să nu intre zombie. 1. 2. 3. Bun, o să luăm cărbunele ăsta. Și o să-l pun pe tot, știi ceva? Îl pun pe tot, că nap. Și am început de Drills-ul. Eu sper că în prima casă pe care o găsim aici așa, să fie un pistol și gloanțe de pistol, ca să stăm și noi mai bine, că avem doar un shovel la mără și n-avem ce să facem cu el. Și m-am speriat, am văzut calul ăla, am crezut că era de ăla de șerif. Dar dacă vine un raid de șerif, cam eu nu sunt pregătit, adică știți ce zic? Mă plictisesc până ajungem și noi la o casă. Imediat să adorm. Bă, era să dorm. În fine, o să opresc până ajungem la următoarea casă. Am oprit. What? De ce s-a oprit trenul? S-a oprit trenul. Am crezut că am rămas fără combustibil. Tung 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 sahur.
Mergem, dacă nu mă înșel, cu trenul de 10 ani și nici o urmă de un zombie, nici o urmă de nimic. În sfârșit, o casă, maboiu. Am stat 10 ani să caut o casă. Deci vreau să vă zic reguli. Dacă mor, episodul o să se încheie. Simplu și ușor. M-a speriat. Mamă. Vezi că sunt lucruri bune. Mamă, la ce am găsit aici. Casa asta e destul de faină. Încă 2 bandaje. Da, ghinionul meu. Adică norocul. Am pus aici toate lucrurile. O să-mi dau un bandaj că... Na. Îs mort. Dacă încep să vin lupii din prima noapte, m-am căcat pe mine. Deci bine, scopul este să nu murim, că dacă murim se încheie episodul. Ce ghinion! S-a auzit ceva și în ce s-a auzit? Nu-mi place. A fulgerat. Îți dus. Aveți grijă la sunet, că dacă se aude un... Ce aici? Oh, nu, sat. Ne pare rău, dar a lăsat meu prin că o să fiu mort din prima secundă videoclipului. O să ne oprim la următoarea asta, următorul, cum se numea? Starpoint. Următorul Starpoint, așa se numește, cred. Aici ne oprim, că aici e bine, aici nu moare nimica. O, vezi? Nu-mi zic că trasă mine. Am crezut că trasă mine, că fix când vin mereu trage mine. Sar mai. Știi ceva? Un trending post. Și scoatem tot ce avem în sac. 5 12 25 5. Asta se poate vinde. O lăsăm acolo, că oricum n-am ce să face cu ea. Cred că o să-mi iau ceva armă, sincer, că arme, nu avem arme, efectiv, avem nevoie și de arme. De la trending post, dacă e ceva bun. Bă, Gigele, tu ce cauți aici? Să nu mai ne cumpărăm doar arme, că îi băgăm pe zombie pe foc. Să știți că chiar am creier mare, îi băgăm pe zombie pe foc. Îi deștept. Oare unde erau armele? Arme. Am găsit arme. $40. Ok, și eu am un revolver. Oh, mi-ajunge de mai multe clonuri de revolver. Hai că mi-ajunge dacă e. Colect.
2 gloanțe de... 24 de gloanțe de revolver. E bine. Mă la drum. Și a rămas fără combustibil. Exact nu trebuia să rămânem fără combustibil. Fix asta nu doream, să rămânem fără combustibil. Nu pot să stai pe foc, mai avem combustibil. Shrek Oil. Mi-a scăpat Shrek Oil-ul. Vai. Și a rămas fără combustibil. Ce să fac? Dar nu pot să aștept noaptea să campez. Să aștept noaptea să campez. Stai. În sac mai am 2 lucruri. Zombie. Mamă, dar ce creier am. Zombie îmi băgăm pe foc. Gata, i-am băgat pe foc. Și e bine dacă i-am băgat pe foc. Deja filmăm de 11 minute. Bă! What the shit? Ia revolverul. Asta este bătălia finală între mine și lup. Bătălia finală. Cine credeți că va câștiga? Eu sau lupul? Ah! Nu! Bun. Și dacă ați spus lupul, ați pierdut. L-a lași pe omul meu foarte musculos, să-l băgăm așa pe foc. Să facem tucanul din lup sau să-l băgăm pe foc? Îl băgăm pe foc, că mâncăm jarul după aia. În fine. Mamă, dacă combustibilul a dat 5 pixeli. Wow, 5 pixeli de combustibil. Da, dacă ajungi, dacă murim și nu... În fine, da, nu mai știu să mai vorbesc. Cred că o să dau un șlec unde ăsta. Dacă nu prea mai avem. Noaptea a venit și noi ne bucurăm că nu mai avem combustibil la trenul. What? Ce s-a întâmplat? Ia uite pe DJ-ii mei. Pe DJ-ii mei cei mai drăguți. Mă dă-ți bandajul ăsta. Că aștept noapte. Deci dacă mor de la lupii ăștia, îs cel mai nublar de Darrels. Deci asta o să fie bătălia a doua. E cu lupii. Reluad. Și pregătiți-vă. Stai așa, mă. Fuck! Da. Îs nubla de Darrels.